Salut! Dacă ești prima oară pe acest canal, atunci ai aici un buton mic în stânga jos, subscribe, sau sub video de subscribe, ca să te afli în această arie de oameni care caută dezvoltarea, care vor să aibă parte de evoluție, care vor să fie fericiți și la pungă groși și să aibă o viață împlinită și frumoasă. Dragii mei, pentru voi astăzi am pregătit niște lucruri mari, niște lucruri esențiale pentru următorii 5 ani, pentru că vă vreau binele și vreau să faceți niște lucruri importante, să învățați, să prioritizați niște aspecte din viața voastră. Îmi doresc să vă aflați peste 5 ani mult mai sus, mult mai bine, mult mai sănătoși, mult mai fericiți decât astăzi, decât acum. Și să vă văd așa evoluând și să vă văd crescând prin forțele proprii, sau să vă văd renăscând ca pasărea colibrii. Dar vă zic imediat cum. Să-i dăm drumul. Dragii mei, pentru voi 5 lucruri esențiale pentru următorii 5 ani. Ne aflăm într-o epocă consumeristă, într-o epocă tehnologică, într-o epocă unde se desfășoară lucrurile din obișnuință, din mecanicitate, dintr-o intenție foarte mare globală pentru ca noi să fim băgați în sistem, să lucrăm bine, să plătim taxe, să construim o viață în familie, în societate și să facem într-o continuă rapiditate lucrurile. Ce vreau pentru voi este să vă opriți un pic din acest lucru, să învățați, să învățăm împreună, că și eu sunt în barcă cu voi, să prioritizăm aceste lucruri esențiale ca peste 5 ani să fim mai bine. 1. Investește în tine, investește în ceea ce știi aici, ceea ce simți aici, investește în cursuri, în workshop-uri, în seminarii, în cursuri online, investește într-o echipă de oameni care te pot dezvolta, investește într-un business personal, într-un branding, investește mult, dar învățând mult. Investiția în tine nu se referă la a pierde vremea cu oameni care nu-ți dau, care nu te hrănesc pe tine, nu se referă la asta să mă distrezi. Investiția în tine înseamnă o muncă, un efort continuu de a acumula înăuntru niște resurse, niște virtuți care te pot duce pe tine în viitor să aplici oriunde vrei să aplici în această viață frumoasă cu multă încredere. 2. Caută un învățător, caută un maestru. Sunt oameni care deja au ajuns la niște capacități, la niște lucruri înalte și poți învăța de la ei, poți fura de la ei, poți cere ajutorul de la ei, pentru că acești oameni de obicei îți vor spune, dacă îi întrebi, și trebuie să îi întrebi, îți vor spune părerea lor obiectivă despre tine, iar când afli părerea obiectivă despre tine, deja știi ce trebuie să îmbunătățești, ce trebuie să aduci în plus, ce să scoți din tine ca să fii eficient, productiv în area în care ești. Așadar, un învățător, un maestru îți va da niște direcții care nu o să-ți convină și e bine că nu-ți convin, pentru că aceste direcții o să te ajute mai repede decât un maestru care îți spune: uite, pentru confortul tău și aia și aia și aia și aia. Nu, un maestru îți va spune lucrurile dificile pe care le-ai de depășit, ca niște obstacole, ca niște provocări pe care dacă le faci, le depășești și nu o să-ți placă aceste lucruri, atunci eficiența vieții tale pe diferite planuri va fi mai mare. Așadar, caută-ți oriunde vrei în lumea asta. Sunt și în România, sunt și în Anglia, sunt și în America, sunt și în India, sunt și în Tibet, sunt și în Japonia, și în Iordania. Unde vrei tu, îi vei simți pe acești oameni și vei cere ajutorul. Dacă nu pui întrebări, atunci pierzi. Dacă înveți să pui întrebări unui maestru sau îl rogi să-ți fie maestru și tu să fii discipul, atunci vei putea să păstrezi o eficiență bună asupra vieții tale. 3. Investește sau strânge bani. Investește în lucruri, sunt fonduri de capital, sunt produse financiare, sunt business-uri, planuri, sunt mai multe categorii din viață în care poți investi. Ceea ce îți recomand este să investești și în ceva ce s-a dovedit a fi productiv, ca de exemplu
tu însuți sau tu însăți, pentru că de aici niciodată nu poți să pierzi. Într-un mediu exterior, un magazin, un produs, un serviciu, poți să-l pierzi pentru că nu se va mai cumpăra. Dacă investești în tine tot timpul, vei fi capabil să creezi din tine noi și noi poduri către unde vrei să ajungi. Dacă te apuci să strângi bani, ia un simplu calcul. Să spunem că acum, pe ziua de azi, poți să pui, uite, e un simplu test, pune 1000 de lei deoparte pe lună. Într-un an ai 12.000 de lei, în 10 ani ai 120.000 de lei, în 30 de ani ai 360.000 de lei, adică 80.000 de euro doar cu 1000 de lei pe lună, ceea ce este o sumă, hai să spunem micuță, pentru că de fapt ai putea să strângi. Dacă pui 5.000 de lei pe lună, ai 400.000 de euro în 30 de ani pe care tu îi poți strânge doar din efortul tău de a pune niște bani deoparte. Aceste două lucruri, investește și strânge bani, de fapt trebuie să fie corelate și chiar dacă investești ceea ce scoți ca profit să fie pus într-un fond al tău de pensii, de viață, unde să te poți bucura de acești bani în viitor. 4. Un lucru greu, învață să ai atenție. Învață să ai atenție este un fenomen din ce în ce mai greu. Lipsa de atenție din ce în ce mai mult a dispărut. Suntem cu mintea în multe lucruri, suntem cu atenția în multe lucruri și nu la ceea ce facem. Când faci un lucru, atenția e utilă să fie pe acel lucru. Când vorbești, să fii atent că vorbești. Când te miști, să fii atent că te miști. Când simți, să fii atent ce simți și încotro și pentru ce. Când dăruiești, să știi că o faci, să fii atent la asta. Când gândești, să stai cu mintea doar pe gândurile acelea sau doar pe un gând eficient, util sau de sugestie sănătoasă. Și tot acest mecanism de a învăța să fii atent, îl vei face tu cu ajutorul altora. Cere ajutorul mie sau oricui vrei tu, pentru că atenția este de fapt aurul din mâneca ta. Cum spunea Aristotel, focul probează aurul și nenorocirea oamenii curajoși. Trebuie să înveți să fii atent și la nenorociri și la lucrurile grele din jurul tău, pentru că vei putea să treci mai ușor peste ele, iar atenția de multe ori în viață te va scoate din rahat, cum spunem noi. Așadar, învață atenția. Sunt multe exerciții, sunt multe practici, sunt multe tehnici prin care poți să înveți să ai atenție la tot ceea ce ai în viață, pentru că dacă nu ai atenție poți pierde sau ai pierdut până acum multe oportunități de viață și multe lucruri din care puteau să izvorească bani, lucruri importante pentru tine. Așadar, o să mai mergem pe acest subiect și în următoarele video despre cum poți să ai atenție. 5. Învață să comunici clar, eficient, frumos, să fii un comunicator desăvârșit, pentru că dacă devii un comunicator desăvârșit, păi, dragă prieten și dragă prietenă, o să poți deschide orice porți în lumea asta vrei tu, traversa orice poduri vrei tu pentru orice ce-ți dorești tu. Că, comunicarea este un aspect important în viața noastră, deoarece cu glasul, cu vorba, cu privirea, cu non-verbalul, cu verbalul, pot avea tot ceea ce vreau în viață. Dacă învăț să-mi mărturisesc emoțiile, să-mi exprim gândurile, să-mi fac discursul așa cum vreau eu, să-mi fac monologul așa cum vreau eu, să-mi fac dialogul așa cum vreau eu, să pun întrebări cum vreau eu și să fie o întreagă comunicare eficient din partea ta, dar pentru asta trebuie să înveți și ai multe alte instrumente pe care poți învăța. Ce îți recomand și cu ce am învățat eu este o actriță, Jasmine Glodeanu o cheamă și ea m-a învățat pe mine mai multe lucruri despre comunicare, despre dicție, despre claritate și învăț și acum de la ea aceste lucruri pe care mie mi-au adus beneficii și ți le recomand și ție să le înveți. Așadar, ai 5 mari lucruri esențiale pentru următorii 5 ani care te vor dezvolta pe tine să fii focus, puternic, curajos, pe felie, ca să-ți fie ție bine. La revedere!